Fram, nu-i voie. Tati, nu. Fram. N-ai voie să muști. Fram. Nu. Stai frumos. Nu? Așează jos. Așează jos. Stai jos. Fram. Stai jos. Șezi. Stai jos. Stai jos, Fram. Stai jos. Stai jos. Stai jos. Gata, bravo. Stai frumos. Bravo. Bravo. Stai frumos, deșeatule. Nu ți-e rușine? Bravo. Bravo. Ia. Da. Uite. Fram, ia uite. Uite la mine, tati. Fram. Fram. Stai cu minte. Ia uite-te aici la mine. Ia. Tati. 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 Stai frumos, tati. Bravo. Bravo, tati. Bravo, iubile. Bravo. Fram. Fram. La mine. Stai jos. Lasă să mai joci un pic. Stai jos. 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 Fram, stai jos, Fram. Stai jos, nu-l bate. Nu-l mai da, mă. Nu vezi prost așa. Dar nu șade la. Nu șade, nu, de ce să-l bați? Fram, ce Fram? Stai jos. Stai jos, Fram. Fram, stai jos, tati. Stai jos. Împinge-l ușor spre înapoi. Stai jos, Fram. Stai jos. Stai jos. Fram, stai jos. Nu șade la când. Fram. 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 Stai jos, tati. Stai jos. Stai jos, Fram. Fram, stai jos. Stai jos. Fram. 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 Stai jos, tati. Ce-s frumos? Stai frumos. Stai frumos. Stai frumos. Stai frumos. Fram. Fram, stai frumos. Fram, stai frumos. Stai frumos, Fram. Stai frumos, Fram. Stai jos. Stai jos, Fram. Stai jos, că ne spun, mă. Stai jos. Fram. Stai jos. Stai jos. Șezi. Fram, șezi. Stai jos, mă. Stai jos. Stai jos. Fram, stai jos. Stai jos.